Deci suntem la compania Rom Carbon în Buzău. Discutăm despre reciclare. Despre reciclare reciclarea și despre reciclabilitatea, ambalajelor de plastic. De toate, majoritatea ambalajelor de material plastic sunt reciclabile. Da. Cât de reciclabile sunt de fapt? Păi, acest plastic care a ajuns în forma asta, vedeți, foarte viu colorat, imprimat cu cerneluri, cu cernelul opace, ele nu mai sunt reciclabile. Astea noi nu le putem recicla și nu le poate recicla nimeni. Ele, în cel mai fericit caz, ajung la o mare instalație masivă de incinerare. Contaminează produsul final, ea nu poate fi scoasă în procesul de fabricație, da? Și atunci nu mai poate fi folosită granula pentru a fabrica altceva, un alt produs. Din cauza acestei imprimări masive. Imprimarea pe vopseaua, care o... de fapt. Vopseaua, exact. Da. Vopsea, vopsea. Avem aici o folie din policlorură de vinil, care nu are ce căuta în flusul, care contaminează. Nu poate fi reciclată niciun fel? Poate fi reciclată separat, dacă este colectată separat. Aici revenim la colectarea separată a deșeului. Dar atunci când vorbim de reciclabilitate, trebuie să avem grijă cum combinăm tipurile de plastic. Da? Este foarte grav dacă combinăm PVC cu PET, știm, da? Este foarte grav dacă combinăm PVC cu polietilenă. PVC-ul poate fi reciclat separat. Noi trebuie să evităm să le punem în combinație. Când vorbim de noi, la ce vă gândiți? Noi ca noi producătorii, noi cei care punem pe piață. Care ambalează și pun pe piață un produs ambalat. Atunci când pun pe piață un produs ambalat, trebuie să știu din ce-l fabric. Să sumarizăm un pic ce se întâmplă în momentul acesta. Se ține cont acum doar de vânzarea produselor. Care ambalaj vinde mai bine un produs? Da. Că este viu colorat. Vorbeam mai devreme despre o reclamă care circulă acum pe televizor și spune că au un ambalaj nou, mai colorat, mai viu, mai energetic. Cu cât este mai colorat, cu atât este mai puțin reciclabil. Aș vrea să văd o reclamă la televizor care spune, uite, ambalajul meu este foarte ușor de reciclat. Da. Uitați-vă cum, când nu vezi practic, plasticul este transparent în general, da? Aici nu vezi niciun punct măcar transparent. Este imprimată tot. Și pungi negre. Pungile negre care sunt imposibil de sortat automat. Sortarea automată se face prin infraroșu apropiat. Senzorii de infraroșu apropiat. Culoarea neagră nu reflectă radiația infraroșu. În consecință nu poate fi sortat decât manual. De ce scrie reciclabil atunci pe ambalaj? Este un abuz. Este un abuz pe care îl fac cei care pun pe piață. Și de ce este acest abuz? Pentru că nimeni nu le interzice să facă lucrul ăsta. Același lucru se întâmplă și la PET-uri în general? Se întâmplă și la PET. Și am să vă dau un exemplu. Eu lucrez în PET de 20 de ani. În industria asta. Rata de colectare astăzi a PET-ului în România este undeva între 40 și 50%. Da? Din total PET pus pe piața românească, PET-ul transparent este mai puțin de 50%. Da? PET-ul transparent este cel mai valoros. PET-ul transparent ar putea să se susțină singur, adică ar putea să susțină singur procesul de colectare, prin valoarea lui. Dacă acum suntem la o rată de colectare a PET-ului de cât? Undeva între 40 și 50%, nu prea sunt cifre oficiale, dar din calculele noastre, undeva aici, sunt în jur de 45%. Dacă tot PET-ul din România ar fi transparent, astăzi avem aproximativ mai puțin de 50% PET transparent. Dacă tot PET-ul din România ar fi transparent, rata de colectare, fără să se facă nimic în plus, ar fi undeva între 70 și 80%. Deci doar prin calitatea ambalajului. Deci atunci când punem pe piață un ambalaj, trebuie să ținem cont de acest principiu, proiectat pentru a fi reciclat. De fapt, în primul rând, ar trebui să fie proiectat pentru a fi reutilizat. Da. Deci proiectat pentru a fi reutilizat, proiectat pentru a fi reciclat. Astăzi se merge pe un alt principiu, proiectat pentru a vinde mai ușor. Nu este nimic de condamnat aici deocamdată, pentru că nu interzice nimeni, nimănui.
dar ar trebui să ne orientăm în direcția asta. Proiectat pentru a fi reutilizat, proiectat pentru a fi reciclat. Da. Am văzut sticle, nu știu, în care se vinde lapte și care sunt vopsite, sunt alte. Pe acelea le puteți folosi reciclat? Sticlele... Ai, peturi, mă scuzați. Peturile, da, peturi. Peturile astea de culoare opacă, albă, roșu, roz, spre exemplu. Balsamurile pentru rufe, da. Ați văzut că sunt ambalate în sticle foarte viu colorate, de culoare opacă. Da. Nu, astea nu pot fi reciclate. Ajung în cel mai fericit caz, cum spuneam, la o instalație de incinerare. Deci nu le reciclează nimeni, nu e vorba. Sunt fără valoare. Vorbeam mai devreme despre valoarea unei butelii din PET transparente, care ar putea să susțină în mare parte singură sistemul de colectare prin valoarea ei, și valoarea unei sticle de balsam de rufe sau sticla de lapte, care este un alb, un roșu, un argintiu opac, care nu are nicio valoare. Dumneavoastră nu vin amestecate astea, ce faci? Vin amestecate pentru că nu se face o sortare foarte bună de când pleacă deșeul. Apropo de colectarea separată a deșeului. Este, dacă prima condiție este să, ca ambalajul să fie proiectat pentru a fi reciclat. Următoarea condiție este el să fie colectat separat. Dacă este colectat împreună cu alte deșeuri, da? Atunci intervin instalații de sortare, se complică procesul, se contaminează, sunt diferite tipuri de plastic, dar dacă spuneam mai devreme, fiecare tip de plastic ar putea fi reciclat, dar nu în combinație. Deci nu în combinație. Da. Mai sunt, am văzut niște peturi speciale, niște peturi care au de apă minerală și au un sigiliu pus din alt material. Un alt exemplu pe care îl putem da acum. O companie de apă, da, foarte renumită, cu apă foarte bună de altfel, da, pe care eu am consumat-o cu plăcere, a considerat că dacă pune un capișon din policlorură de vinil peste dop, face un lucru bun. Nu! Din punctul meu de vedere este un inutil, acel capișon, mai mult decât atât, poate să contamineze de material. Ce material? Este policlorură de vinil. Și vă spuneam mai devreme că această policlorură de vinil este extrem de periculoasă în combinație cu orice tip de plastic. Alt plastic decât policlorură de vinil. O companie de bere, spre exemplu, a pus pe piață anul trecut, sau cred că încă este pe piață, o sticlă de bere din sticlă, da? Înfășurată într-o hârtie. Da? O măsură complet inutilă, de altfel. O risipă de material. Da. Pentru ce? Probabil pentru a se vinde mai bine. Deci trebuie să fim atenți la această risipă de ambalaj, la această supraambalare. Și supraambalarea este o problemă. Știm foarte bine, spre exemplu, că un memory stick care are un centimetru pe 2 sau pe 3 centimetri este ambalat într-o cutie de 10 pe 10 centimetri. Deci mai valoros. Asta este un exemplu de supraambalare. Ambalare, da? Dacă lăsăm totul numai la inițiativa industriei, s-ar putea să nu ne atingem acest pariu pe care l-a făcut Europa, ca până în 2050 să devenim neutri din punctul de vedere al amprentei de carbon. Pentru că asta înseamnă Green Deal, da? Green Deal-ul este un pariu pe care noi l-am făcut, ca până în 2050 să devenim neutri din punctul ăsta de vedere, din punctul de vedere al amprentei de carbon. Cum facem treaba asta? Numai prin proprie inițiativă? Nu cred. Sau sigur nu vom atinge acest obiectiv. Da, numai prin implicarea directă a tuturor actorilor, despre cel acelor care proiectează și... Din păcate, cum spuneam mai devreme, dacă nu ne constrânge ceva sau cineva, cred că am mai folosit eu expresia asta, să nu credeți că Germania, da, a realizat țintele, obiectivele pe care le-a realizat în domeniul reciclării doar prin propria inițiativă. Nu prin conștientizare. Cea mai bună formă de conștientizare este coerciția. Și asta funcționează în toată Europa. Ne îmbătăm cu apă rece dacă noi credem că s-a născut neamțul mai conștientos decât noi, românul. Nu! Dar în Germania, dacă nu ai depozitat separat deșeurile, așa cum îți cere legislația locală, plătești amenzi usturătoare.
Dar și, acolo și în Germania am văzut ambalaje la fel, colorate. Păi sunt, pentru că spuneam mai devreme că nu este reglementat sectorul ăsta. Nici la nivel european. Nici la nivel european. Acum se lucrează la nivel european pentru aceste ghiduri. Da, da? Am și instrucțiuni privind... mai mult decât atât, se intenționează a se clasifica ambalajul. Intenționează a se clasifica ambalajul, așa cum este clasificat frigiderul ca normă de consum energetic, da? Clasa A, B, C, D, așa se intenționează a se clasifica ambalajul. Este reciclabil clasa A, B, C, D. Da? Dar toate astea trebuie corroborate cu măsuri legislative. Vorbeam de acea proiectiție. Da. De deșeuri prost sortate sau deșeuri contaminate. Acesta este deșeu bine sortat, spre exemplu. Da. Și care poate fi ușor reciclat. Și colectarea e foarte importantă. Cum se face? Colectarea separată este una din cheile, spuneam mai devreme, de proiectarea pentru a fi reciclat și colectarea separată.